Viața este o continuă mișcare înainte. Mergem din punctul A în punctul B, ne grăbim la o întâlnire de afaceri sau întrevedere, depășim toate etapele carierei și ne ridicăm de la primul etaj la o așa înălțime, unde înainte puteau ajunge doar păsările în zbor. Zi de zi ne străduim să cucerim noi culmi, reușind în 5 minute ceea ce înainte ar fi luat ore de muncă asiduă. Viața nu așteaptă și avem nevoie de tot mai mult confort, mai multe tehnologii care ne economisesc timpul, lăsându-l pentru vise, planuri, viitor. Însă drumul nu este întotdeauna ușor. Pe parcurs apar obstacole și poate să pară că acest urcuș este imposibil. Dar ține minte că noi înșine ne scriem piesa vieții în fiecare oră, în fiecare minut și simțim cum arta prinde viață în noi și atunci apare emoția. Emoția primului cuvânt, emoția primei apariții pe scenă, emoția frumuseții. Și deja nimic nu mai poate opri această mișcare. În mod inevitabil suntem atrași în sus acolo, unde ocupația preferată ne oferă senzația de zbor. În prezent este greu să ne imaginăm o metropolă modernă fără ascensor. Istoria ascensoarelor Bieloruse a luat naștere în anii 60. Anume, în această perioadă la Moghilev, pe Bulevardul Păcii a fost construită uzina de producere a ascensoarelor. Primele 3 ascensoare au fost instalate în Casa Sovietilor din Moghilev. După ele, deja au urmat sute de unități de echipament. Fiecare al doilea lift din casele noi de pe timpul URSS purta numele uzinei constructoare de ascensoare din Moghilev. Moghilev Liftmaș devine unul din lideri în construcția ascensoarelor. Timpul trecea și dacă la sfârșitul anilor 80 uzina producea 2 modele de bază, atunci din 1992 s-a început trecerea la producerea unei game complete de ascensoare și creșterea semnificativă a volumelor de producție. În prezent, Moghilev Liftmaș poate produce mai mult de 130 de modele de bază de lifturi. Nașterea liftului Moghilev începe la biroul de proiectare. Inginerii pe computere, performante, cu un set de aplicații moderne de proiectare, creează prototipul echipamentului viitor. Ulterior, modelul de pe computer ajunge la tehnologi, unde este elaborat utilajul și procesele tehnologice de fabricare a produsului nou. După aceasta, programele de fabricare ale pieselor sunt transmise la ateliere, la echipamente moderne cu sisteme de control numeric. Tehnologiile noi și echipamentele moderne permit constructorilor de lifturi din Moghilev să reînnoiască rapid gama de modele. Dacă înainte doar pentru pregătirea utilajului era nevoie de ani, acum un model nou poate fi practic imediat dat în producere. Constructorii de lifturi de Moghilev oferă lifturi de pasageri, de mărfuri, de spital, panoramice, econome, pentru case particulare și lifturi pentru pasageri cu deficiențe locomotorii. De asemenea, uzina produce o gamă largă de piese de schimb și echipamente de modernizare a lifturilor învechite moral și uzate fizic. Multă atenție este acordată inovațiilor proprii în sfera de construcție a lifturilor. Calitatea înaltă și competitivitatea ascensoarelor din Moghilev este confirmată de creșterea cererii pentru producția uzinei. În prezent, peste 80% din lifturile mărcii Moghilev Liftmaș sunt exportate în țările CSI și în alte țări. Principala piață de desfacere este Federația Rusă, unde a fost creată o rețea mare de dealeri, au fost deschise fabrici de asamblare și 2 companii mixte. Doar timp de ultimii 10 ani, producerea ascensoarelor a crescut de peste 3 ori. Actualmente, uzina de ascensoare din Moghilev este una dintre cele mai mari uzini de ascensoare din spațiul post-sovietic care produce lifturi de generație nouă. Modelele de bază ale lifturilor din Moghilev sunt certificate în conformitate cu standardele europene. Principalul avantaj competitiv al ascensoarelor din Moghilev este raportul preț-calitate. Menținerea lui este înlesnită de îmbunătățirea continuă a tehnologiilor, reducerea consumului de materiale și energie, optimizarea achizițiilor de materiale și componente a dezvoltărilor proprii. Doar cel mai important într-o afacere și în viață este niciodată să nu te oprești după prima realizare, chiar și după ore întregi de muncă asupra proiectului, după negocieri îndelungate, după repetiții interminabile, după ce câștigi recunoștința binemeritată, atunci poți să-ți spui cu sinceritate, succes. Anume acesta și este secretul artei. Moghilev Liftmaș. Stăpânim arta mișcării.